lume, eu mă numesc Darius și am 11 ani și am zis să fac un episod de YouTube, să mă apuc și eu de YouTube. Acesta este telefonul meu, nu am așa multe aplicații. Vedeți jocurile, Candy Crush, Boss 2, Bingo, Poker, Soccer Star, Bingo Billet, cam asta o să fie seriile. Poate pot să mă mai jucăm Minecraft, vedeți și voi telefonul meu, vedeți ce poză șmecher am, chiar e foarte șmecher. Sunt în Sibiu, ce să mai zic, a venit iarna, vine ziua mea și vine și Moș Nicolae, ei, da, sunt răcit. Eu, puteți să mă găsiți dacă vreți, puteți să ne jucăm împreună pe Play Minecraft.ro, cine se joacă Minecraft. Și da, cam atât a fost din acest episod, primul episod de pe canalul meu și pa, pa!